Ambiții mari și în rândul bancherilor români. Se pare că nu doar în Liga 1 campionatul este foarte disputat. La ediția 4-a campionatului bancherilor ce se dispută în complexul Iaman Oliu, criza i-a făcut pe bancheri să uite de tot și să se dueleze într-o competiție fotbalistică de zile mari. Azi ne-au lipsit chiar doi băieți vechi foarte buni, dar unitatea echipei a fost cea care a contat. În schimbare de generație și s-a văzut foarte clar că în momentul în care ești un jucător de bază din teren, s-a rupt jocul la jumătatea terenului. Și întotdeauna dorim victoria. Mai ales că trebuie să apărăm titlul de anul trecut. E destul de greu pentru că împotriva noastră celelalte echipe joacă foarte bine. N-am crezut că vor veni atât de multe echipe de la bani să joace. Fotbalul e fotbal și totuși o refulare și o recreere este bună oricând. Pentru bancheri vor urma ultimele dispute din grupe, urmând ca în data de 25 octombrie să aflăm câștigătoarea.